Horoscopul nativilor Balanță sau a celor nativi care au ascendentul în această zodie pentru anul 2021. Ce spune gromovnicul din Bătrâni? Pe gromovnicul din Bătrâni, pe care noi îl luăm foarte în serios, spun că nativii sunt, în general, sub influența lui Saturn. Tot anul acesta, 2021, este sub influența lui Saturn. Nativii Balanță sunt în general echilibrați și lui Saturn îi place echilibrul. Singura latură a firii lor unde ar putea să se ciocnească cu planeta Neptun este acea latură de frivolitate pe care o au foarte mulți nativi Balanță, cărora le plac foarte mult lucrurile frumoase, elegante, parfumurile fine și spectacolele interesante. Dorința de bine poate ușor să alunece în comoditate și asta este iarăși urâtă lui Saturn. În momentul în care nativii Balanță exagerează cu confortul, nu se mai înțeleg cu Saturn. În momentul în care nativii Balanță își manifestă corect zodia și sunt foarte armonioși în tot ce fac, atunci Saturn este prietenul lor. Avantaj Balanță. Sub planeta Saturn, zice gromovnicul, este bine a începe învățătura și a schimba vechile obiceiuri. Este destul de dificil. Poate acesta este un dezavantaj major al nativilor, nu un avantaj. Vechile obiceiuri se pot schimba, învățătura nu este pentru nativ cea mai mare preocupare, cea mai bună preocupare, cu excepția acelor lucruri care îi plac și care îl absorb imediat. Vechile obiceiuri, practic, nu există nativii Balanță, concentrându-se în general pe prezent. Marea conjuncție. Marea conjuncție care are loc în data de 21 decembrie și a cărei influență începe ceva mai devreme, în anul 2020, exercită totuși o foarte mare parte din influența ei în anul 2021. Este un aspect care are loc odată la 20 de ani și exercită influența pe o perioadă destul de lungă, poate chiar mai mare decât a anului 2021. Pentru nativii Balanță, marea conjuncție are loc în domeniul pasiunii, al iubirilor, al copiilor, a tot ce creează nativul și ce lasă în urma lui. Trebuie să menționăm faptul că în anul 2020 nativii Balanță s-au ocupat foarte mult de casă, au stat mai mult retrași, s-au ocupat foarte mult de părinți, au fost preocupați să-și construiască un cămin, să-și renoveze casa. Alții dintre nativii Balanță au mers foarte mult către rădăcini, s-au gândit la tot ce au învățat de la bunicii, de la părinții lor și mai ales în tot ce au făcut au căutat sursa, acea sursă primordială care a făcut o adevărată obsesie pentru aceasta au făcut nativii și această sursă a făcut baza tuturor căutărilor lor. Dacă până acum au fost cuminți, dacă până acum s-au îngrijit de familie, au studiat rădăcinile a tot și a toate, acum în 2021 doresc să creeze și doresc să facă ceva nou, cu totul nou, către asta îi îndeamnă pe nativi viitorul. Profesia și cariera pentru nativii Balanță. Anul 2020 a însemnat inspirație. Profesional au fost avantajați aceia dintre nativi care aveau o afacere de familie sau care au moștenit o afacere de la părinți, care lucrau acasă sau aceia care au urmat profesiei unuia dintre părinți. Profesional, 2020 a însemnat un an spectaculos pentru aceia care aveau afaceri și în afară și aceștia au fost atât de desprinși de obligațiile lor profesionale. Treburile de acasă i-au ținut în priză mare parte din energie, ducându-se pe treburile pe care nativii le aveau de realizat în casă. Nu spunem că nativii nu și-au făcut datoria, ci numai că au fost detașați de problemele profesionale, le-au rezolvat corect și atât. În anul 2021 este cam la fel. Nativii nu au ambiții profesionale, dacă li se propune o avansare, o acceptă totuși, dar cu detașare. Pentru anul 2021, ținta nu este viața profesională, ținta este să progreseze, să evolueze intelectual și spiritual. Pentru nativii Balanță este foarte greu să stea într-un loc în care să facă o treabă de rutină. Având și un Neptun în casa 6, casa muncii de rutină și a muncii fizice, pentru ei este ceva iluzoriu, ceva care iese din spațiul real și ceva la care nici nu se gândesc, nu interesează. Idealul lor de muncă este unul de muncă care să nu semene o zi cu cealaltă. Ei pot să facă ceva atât de simplu încât mintea lor, imaginația lor, poate să hoinărească în voie. Deci, chiar fie că fac munca pe care și-au idealizat-o, fie că își îndreaptă idealul către munca pe care o fac,
Fie că munca trebuie să fie atât de simplă și atât de rutinată încât nativul să poată să viseze în continuu la ce dorește. În luna februarie, nativii devin pur și simplu nervoși, lucrurile scapă de sub control, pentru că nu-și doresc altceva decât să plece într-o vacanță, să-și îngăduie să facă ce le place, ce-i pasionează, să-și vadă de un hobby al lor. Chiar și cei din jur nu se înțeleg cu nativul balanță atât de calm. De obicei, acesta răbufnește de data aceasta. Munca la domiciliu le este foarte potrivită nativilor balanță. Prin luna martie, nativii încep să facă fel de lucruri pentru a-și pregăti spațiul cât mai frumos pentru munca de zi cu zi. Și munca devine mai agreabilă într-un spațiu curat și înfrumusețat. În perioada mai-iunie, nativii profită de atmosfera generală de la locul de muncă și devin foarte activi. Cu toate acestea, mintea le stă la niște probleme pe care le au acasă. Au de depășit o situație mai delicată acasă în familie. Odată depășită criza, nativii au posibilitatea să se dedice profesiei. Și profesional fac un pas important, având ca urmare o vizibilitate deosebită și o autoritate, mai ales în lunile iunie-iulie. Ar fi de recomandat ca în cazul în care dorește să-și revendice o poziție, să o facă în această perioadă. Astrologul zodiacul mai poate afirma că întreg anul 2021 este pentru aceia dintre nativi care au angajați sau aceia dintre nativi care au subalterni și care au față de aceștia un comportament cu totul și cu totul ieșit din comun. Nativii au încredere oarbă în partenerii lor și chiar le dau mână liberă să ia anumite decizii. Este o atmosferă aproape ideală, nativul idealizează oamenii din jurul lor. Este bine, dar nu este bine 100%, adică este bine să vă mențineți și un oarecare control, pentru că idealizarea de foarte multe ori aduce după sine și dezamăgiri. La capitolul bani, pentru un nativ al zodiei balanță, banii în anul 2021, de fapt mișcarea banilor, este caracterizată de elementul surpriză, care face ca mișcarea banilor să pară de-a dreptul providențial. Pentru că sumele de care nativul are nevoie la un moment dat vin în mod surprinzător de la prieteni, de la partenerul de viață, pot fi bani din credite, pensii și așa mai departe. În aceste condiții, firesc, banii vin în salturi. Dezavantajul este că nativii nu se pot bizui pe aceste sume și că niciodată nu se știe când vin și când se termină. Este posibil ca în luna februarie să-i se aprobe un credit nativului sau partenerului de viață. Dacă nu se aprobă în februarie, înseamnă că aceasta este luna în care nativii încep demersurile pentru un credit sau pentru un împrumut, care este posibil să vină fizic prin luna aprilie. În 2021, nativii se bazează foarte mult pe banii celor din jur și se bazează că aceștia l-ar putea ajuta. Familia, partenerul de viață, bani veniți din moșteniri, credite sau chiar rente. O moștenire le-ar deschide niște posibilități uriașe de a se realiza, mai ales în plan profesional. Nativii pot să își deschidă o firmă sau pot să aibă răgazul necesar să caute un loc de muncă, să fie așa locul lor de muncă acela care le place cel mai mult, să poată să se exprime pe sine în locul de muncă. Când ai timp, toate șansele încep să se vadă ca și cum ar fi posibile și nativul își dorește foarte mult să fie lăsat să fie creativ. Așa arată horoscopul anului 2021 pentru nativii balanță și este posibil ca banii aceștia din moștenire să îi ajute să își rezolve aceste probleme. Nu se pot spune mai multe lucruri, poate că nativii doresc să facă o călătorie importantă care le-ar putea dezvolta mult personalitatea și nivelul de cunoaștere, dar cel mai probabil conjunctura actuală nu permite așa ceva. Poate totuși 2021 pe la sfârșit să avem posibilitatea să și călătorim. Să călătorim fără griji. Dragoste. În dragoste, dacă marea conjuncție pentru nativii balanță are loc în domeniul pasiunilor, vă dați seama că către acest lucru îndeamnă viața de acum încolo. Nativii trebuie să fie pasionali, nativii trebuie să nu mai facă compromisuri cu relații pasagere sau cu relații care nu-i conving, dar stau așa numai din obișnuință. Nativii trebuie să iubească, să fie pasionali. Iubirile aflate în spatele unor alianțe oficiale de cele mai multe ori se sting așa cum au început. Puține dintre acestea pun în pericol o alianță stabilă. Deci foc de paie.
Sunt însă și acele iubiri care pot să treacă peste orice, să rupă orice zăgazuri, să ajungă oriunde își doresc. Aceste iubiri de foarte multe ori ajung să-i consume pe protagoniști în așa măsură că ei reușesc să ajungă unde și-au propus, dar iubirile nu rezistă. Dar întotdeauna excepția confirmă regula. Acum depinde de unde se află fiecare. S-a aliniat regulilor sau se confirmă excepția. Unii spun despre aceste iubiri că sunt acelea pentru care lăsăm casă, familie, copii, țară, servici și mergem după persoana iubită. Astrologul zodiacul este de părere că nativii pot trăi acea iubire care să-i facă să simtă că trăiesc din plin anul 2021, că uită de toate necazurile, de toate problemele și cea dintâi preocupare, cel dintâi gând al lor, la primele fracțiuni de secundă după ce se deschid ochii, se îndreaptă către persoana iubită. O să spuneți că mai sunt aceia dintre nativi care au o relație erodată, nu deteriorată, erodată, care a trecut nu de mult de perioada de rodaj, dar este totuși stabilă relația. Și aceia nu pot să se aprindă din nou, pentru că nativii au atâta pasiune încât sunt capabili să transmită și partenerului de cuplu din această pasiune. Și cuplul pur și simplu se trezește la viață, la o viață pasională. Nu întâmplător, domeniul pasiunii este și domeniul copiilor. Pasiunea se transformă în copii care se realizează, care sunt realizarea supremă a unui cuplu, a unui om în general. Și nu trebuie să explic aici ce pasiuni pot să stârnească pentru părinți. În anul 2021, mulți dintre nativii balanță pot deveni părinți. Pentru că iubirea nu se poate împărți pe luni, pe săptămâni, ea ori este, ori nu este. Analiza anului 2021 se poate opri aici. Totuși am să punctez câteva perioade mai interesante. Venus este planeta iubirii, dar acea iubire care se oprește la a te simți bine cu ceva, îți place foarte mult persoana iubită, mâncați aceleași mâncăruri, ascultați aceeași muzică, faceți amor și vă place la nebunie, îți place cum arată, îți place cum miroase, îți place cum se mișcă. Dar atunci când vine pasiunea omului, nu mai contează dacă cineva îi place sau nu. Poate să fie o persoană care nu arată foarte bine, o persoană care să aibă chiar niște defecte extraordinare, dar care să stârnească pasiunea unui om. Ei bine, cam asta este luna ianuarie pentru nativii, ianuarie chiar și februarie pentru nativii balanță. Jumătatea anului este posibil să facă ca între cei doi să apară mici probleme. Iubirea pare că bate pasul pe loc, lucrurile nu înaintează așa cum visau nativii. De fapt, la începutul anului aceste lucruri au fost de o intensitate atât de mare, încât dacă acum merg normal, parcă bat pasul pe loc. Dar este vorba de rezolvat niște probleme care țin de trecut. După care, la sfârșitul lunii august, totul revine la normal, totul revine la pasional, pentru că se rezolvă acele probleme din trecut. Prin 2022 și mai târziu vom auzi despre acești nativi balanță că marea iubire și-au găsit-o în 2021. Sănătate. Problemele de sănătate pe care le pot reclama nativii zodiei balanță în anul 2021 sunt probleme de retenție de apă sau de intoxicații. Nativii pot să sufere de o intoxicare generală a corpului, de care de foarte mult timp nu s-au îngrijit, n-au făcut o cură de dezintoxicare, nu au făcut cure și nu au ținut posturi, nu s-au hidratat. Poate au fumat, poate au consumat alcool mai mult decât de obicei și iată consecințele: degete umflate, picioare greoaie, corp îngreunat. Nativii sunt atenționați de către astrologul zodiacul să mențină tot timpul anului 2021 o atitudine responsabilă cu privire la consumul de astfel de toxine, de tutun, alcool, o dietă corespunzătoare, dar atenție și la medicamente. Nu faceți abuz de medicamente pentru că ele, în mare parte, tot toxine sunt. Trebuie să le luăm, eu nu sunt antimedicament, antivaccin, nu, sub nicio formă. Dar ele trebuie luate cu moderație și exact atâta cât spune doctorul și, bineînțeles, până când nu constați că un anumit produs îți face rău. Chiar și acele nevinovate suplimente alimentare ar trebui aduse la cunoștința medicului, care poate să spună dacă sunt necesare sau nu. Atenție la colicist și la cel supără, există o predispoziție la intervenții și se pot evita cu o atitudine corectă. Apasă subscribe dacă vrei să fii informat despre activitatea noastră.